Bianca. Știu că nu mi-ați văzut fața, fiindcă primul meu videoclip a fost arătat Rita și cu LED. Voi cred că mi s-a... nu chiar v-a plăcut, ați crezut că m-am crezut sau cam așa ceva, dar nu contează. Astăzi acum o să vă arăt, este seara 7, aproape 8, la mine în Germania și o să vă arăt cum fac eu sport. Eu în fiecare seară fac sport, fiindcă mie mi se pare că sunt cam prea păsuță și aș vrea să slăbesc puțin. Oricum am slăbit cam 2 kg, fiindcă am avut luna trecută 44 de kg și acum am 42, aș vrea să am 40. Și da, o să fac tot timpul, eu fac în fiecare seară acest exercițiu. Deci, eu mi-am pus pe covor această pătură și sunt îmbrăcată sport. Am niște pantaloni și un maieu. Ok? Așa. O să mă pun așa. Stăm așa. Eu o să fac ochii închiși pentru că și nu vreau să vorbesc. Gata! Cam acesta a fost exercițiul meu. Nu este prea mult, dar acesta fac eu în fiecare seară. Eu câteodată merg după mama mea la serviciu pe la 8:30 cam și mă duc în sport, nu chiar așa, în planel de training și cu pantaloni de training de lungi și mai fac niște exerciții și vecinul nostru de pe stradă are un gard așa mic și fac, știți, exercițiile acelea așa, sus pe gard și da, eu sper că v-a plăcut și puteți încerca dacă doriți. Nu este obligatoriu. Da. Pa!